Zic tot. No, bună ziua, astăzi vom face un nou vlog. Mă știu foarte bine, am experiență, deci puteți să învățați de la Cel mine. mai tare skater este aici. Vezi? Și copii zic de mine. Așa. Dacă vreți să luați o curbă bruscă, uitați, așa trebuie să faceți. Sau să faceți o schemă ceva. Stați fotbalistul serii. Crau. A fost o pietricică aici. Și cred că mi s-a blocat rota. Și acum mă voi mai duce cu o să vă arăt mai târziu și scheme și... Dar acum este doar pentru începători și să înceapă să învețe toate schemele. Eu mai încerc să mai fac din ce în ce mai greu, din ce în ce mai grele scheme. Este aici un prieten al meu cu rolele, iar eu cu skateboardul. Eu sunt bun prieten cu acest roller, chiar dacă eu sunt skater. O, ce viteză am prins, mamă! Cea mai mare viteză am prins. Uite prietenul meu. Bravo, băi! Te-am lăsat un pic în spate, dar nu-i nimic. Uai, ce-am căzut cu skateboard. Uai.